Doi bărbați și-au pierdut viața și un copil de 12 ani a ajuns curând grave la spital în urma unui teribil accident de circulație petrecut duminică la prânz pe drumul dintre localitățile Lenauheim și Iecea din județul Timiș. O mașină în care se aflau cele trei victime s-a izbit violent de un cap de pod. Impactul a fost atât de puternic încât autoturismul s-a răsturnat de mai multe ori oprindu-se în mijlocul șoselei. Cei trei ocupanți ai mașinii au fost azvârliți din autoturism și s-au zdrobit de asfalt. Adulții au pierit pe loc, iar copilul în stare foarte gravă, cu multiple traumatisme și inconștient, a fost transportat de urgență la spital în Timișoara. Șoferul, care era chiar tatăl copilului, nu avea permis de conducere, iar potrivit primelor informații de la fața locului, accidentul s-ar fi petrecut după ce bărbatul s-a angajat într-o depășire, dar din cauza vitezei a pierdut controlul volanului, iar mașina a ieșit de pe drum, s-a răsturnat, a ricoșat într-un cap de pod pe care l-a rupt, iar apoi a ajuns înapoi pe șosea. Polițiștii au deschis o anchetă pentru a stabili cu exactitate cum s-a produs tragedia.